Anvelopă industrială second hand de buldo de față, marcă Mitas, fabricație Cehia, aproape nouă, se vede crampoanele aproape noi, nu este deloc îmbătrânită sau trasă de soare. Dimensiune 340 80 18 sau 12 5 80 18, fără defecțiuni, doar 10% uzura care se vede aici. Chiar dacă e second, primești factură și garanție un an de zile. 12 5 80 18 Mitas.